Salutări toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. De data asta jucăm fără texture pack pentru că nu mai vreau eu. Ce s-a întâmplat aici? What the fuck? Ce e asta? Da, oameni buni! Ia uitați ce am făcut eu. Off camera. Pentru dumneavoastră. Să nu mai stați voi să vă plictisiți uitându-vă la mine și să cum construiesc și toate cele. Am făcut off camera. Am stat aici o grămadă să construiesc. Vedeți? Am dat un aspect super șmecher la casă. Super ștecher. Hâț, poc. Deci în episodul ăsta, da, a căzut în apă. Ia, hai după el, poc. Unde-i crafting? Unde-i, bă? Da, nu mai e. Hai înapoi. Oh! Cum face ea din The Forest. Haideți mai întâi să facem ceva pe lângă casă. Și pe aia vreau să ne apucăm de pod. Vreau să facem așa. Pe lângă căsuță, pentru că trebuiește. Dum. Am făcut off camera pentru că, sincer, acum era plictisitor să vă uitați la mine, să stați, să vedeți cum stau să facă sticla, cum stau să iau lemne, cu chișela tavă. Și am zis să fac și eu ceva off camera pe mapa asta. Așa. Bun. Haide, mă. Bun. Sunt un pic îndrăgostit. Vedeți că ne ajunge la fix sau nu? Ia. Am calculat bine? Ia. Aproape la fix, mai ne trebuie 5 blocuri mai ne trebuie. Vă arăt că 5 blocuri. Uitați, din astea face. Am uitat. Am fucking uitat. 1, 2, 3, 4 blocuri. Fixărină. Bun. Așa arată casa. Da. Bun. Să vedem ce mai e până asta. Avem cam multe chestiuțe până în chestul acesta. Așa. N-am fost și mesa biomocamera. De fapt, am fost mai de mult. V-am zis într-un episod. Bun. Bă, da, crește sugarcane-ul ăsta. În fiecare episod eu culeg sugarcane-ul. Cred că în fiecare episod din seria asta îmi culeg sugarcane-ul și ferma. Bine, nu chiar în fiecare episod. Dar trebuie să facem și chestiunile astea. Na. Până o să trăim noi ca baștanii. Ca Suleiman și Hurem. Așa. Bun. Prostiile, să revenim la lucruri mai serioase, cum ar fi Minecraft. Hai să facem niște fance. Hai să mai luăm lemn. Mai întâi să facem fanceuri. Că nu mai avem. Bă, dar și eu lemn, cam what the hell. Uitați aici, cât lemn am. Hai să facem fence.
Hai să facem așa. Așa. 48. Bun. Le bun. Hai să punem aici. Aici. Aici și de aici. Urcăm așa, frumos. Și acum punem pe aici, așa, foarte frumos, super șmecher. Drăguț. Are și mult mai bine dacă nu mai ar fi astea puse aici. Să dăm sensivitatea asta mai mică, că e la jumate și mie nu-mi place. Ce? Left, lift, de ce e lifte? Așa. Bun. Hâț. Acum trebuie pus cumva aici. Aha. Bun. Și cam așa o să arate și podul nostru. O să fac și un acoperiș din frunze la pod. O să fie super șmecher podul. Bun, hai să... Mereu uit să-mi pun chestiunea aia sus acolo încolo să văd când am filmat. Așa. Am bune. Bun, așa. A căzut în apă. Bun. Și poc. Așa. Cred că arată foarte frumos așa. Ia să vedem. Și dacă Nana ar fi chișatul ăsta pus aici, ar fi perfect. Uitați aici, bă. Hai să sărim. Da. Și dacă n-am mai fi nici copacul ăsta pus în ochii mei. Așa, bun. Bă, arată super tare, ca asta n-am ce să spun. Super tare arată, frate. Ce belea. Uitați-vă și voi ce șmecher arată. Hai să facem un print. What the fuck? Mi-a ieșit în Minecraft. Da, acolo nu trebuie să vezi ce... Am făcut print. Ce chișet, frate! Gata, am văzut, așa am făcut un print. Așa, bun. Acum fiți atenți ce trebuie noi să facem. Fiți fază. Dăm sensivitatea mai mare. Acum ne trebuie 9. Avem aerul. Craftăm noi în buzunar o foarfecă. Unde? Bă, sunt chior. Uitucule. Și mergem să luăm ceva frunză. Câtă frunză, câtă iarbă, nu? Fiecare frunză cu planeta ei, nu? Da, nu? Câtă frunză, câtă iarbă. Fiecare frunză cu planeta ei. E așa, mă? Așa. Am crezut că e pe sus. Hai, mergem în căsuță. Uitați, frate, asta casă șmecheră. Wow, m-a culcat de la distanță, mai trebuie să mă urc eu pe el, să mă culce. De ce am iarbă în inventar?
Cres. Oare pot să-l fac seed? Deși aș avea iarbă în inventar. Acum sparge de aici. Mi-a dat și seed, what the fuck. Manole, Manole, iar mânca și fasole. Și dacă mâncam și mă zlobozam. Iar mi intra melodia în cap. Până aici. Și acum, parcur! GG! 3 sus. A. Da. Nu, minerează copacul ăsta la culme. E pus aici prost, rău de tot. E pus prost aici, ca Dumnezeu. Prost pus, alele. Manole, Manole, iar mânca și fasole. Și dacă mâncai și mă slobozai. Da, păcat că nu jucă ca multi-șmecheră. Bă, dau fail la sprint. Uite, bă. De cam nașpa. Băgați-o aici. Două. Manole, Manole, iar mânca și fasole. Sunt multe. Iar am inventarul plin de căcaturi. Tu-și gura. Manole, Manole, iar mânca și fasole. Și dacă mâncai și mă slobozai. Mamă, cum arată, ești proști. Ești proști cum arată, fratele meu. Manole, Manole, mânca și fasole. Și de mâncai și mă slobozai. E șmecher, dar păcat că înjură mult. Și asta e. Pune, bă, colea. Așa. Așa. Manole, Manole, iar mânca și fasole. Bun, tătuțu, Giugiu. Da. Sunt beles. What? What? Deci, cum a luat foc? Copacul, frate. Știu. Din cauza acestei drăguțe lave. Poți să arăt. Dar mai să n-ajungi la casa mea. Bun. Unde-i mâncare? Deja au trecut 14 minute, nici nu m-am dat seama. Cred că o să încheie episod. Ca să sună
Bun, cam atât a fost pentru episodul de azi. Bye.